Hei, dragi prieteni, astăzi vrem să facem un videoclip, eu cu verișoara mea Rebecca, vrem să facem un slime. Bună! Astăzi am făcut un slime și nu mi-a reușit. L-am spălat, l-am făcut curat, nu așa de curat. Și le-am făcut cu făină, cu ulei și un pic de sare. Sare normal, nu sare de mare. Și ăsta, cum să vă explic, nu mi-a reușit. Văd pe YouTube, văd alții care nu știu din ce fac și asta. Deci haideți să începem, uitați. Deci, ăsta este uleiul de Vitador, aici, Vitador. Făină albă de grâu. Așa, și sare, nu de mare. Vreau să spună verișoara mea, sare de mare. Dar nu este sare de mare. Prima dată punem făina în bol. Așa. Punem uleiul un pic. Așa. Punem un pic de sare. Așa. Și acum amestecăm, nu știu unde mi este pensula. Nu știu unde mi-am spart-o. Am găsit-o. Și nu chiar iasă. Da, și am uitat. Și ne trebuie un pic pur, nu mai întoarce Rebecca, pur. Am uitat să pun purul. Imediat punem un pic de făină. Încă o dată mai punem de 2 ori, dragii mei. De 2 ori punem un pic de făină. Punem uleiul, uleiul, sare. Învârtim un pic. După aia iarăși punem făina, după aia uleiul, după aia sare și după aia punem pur. Întoarcem, luăm în mână, când vedeți așa că se împarte peste tot, îl luăm în mână și reușim. Așa, s-a făcut în ochi, scuze. Nu. Pus ulei. O pus un pic cam mult. Acum am pus un pic mai mult, dragii mei. Așa, nu mai întoarce, am zis. Punem, am uitat, sarele, du-te jos, trebuie. Sare. Gata. Dar cât sare pui? Pur. Se vede? Nu. Da. Se vede. Acum întoarcem. Așa, deci nu chiar iasă. Uitați. Mai trebuie un pic de ulei. Să vedem. Merge cu uleiul. Pus un pic mult. Un pic prea mult. Sare. Acum punem un pic mai mult. Întoarcem, dragii mei. Și uite că acum ne iasă. Mișto. Taci. Păi YouTube. Na, n-ai
pe iPhone. Așa, deci... Da, pur, nu mai pui. Nu mai trebuie pur. Oh, lasă. Nu mai fac chiar rămânesc. Uitați cum mi-a ieșit. Acum îl luăm în mână. Pe Facebook-o. Per l'acro, Per l'acro. Hai pe toate te dau, că ce n-au să în voi. Așa. Întoarcem, facem tot așa. Așa. Dar și dacă pui numai așa pe Facebook, tot arată. Tot vede. Luăm în mână. Robertina Cavaler. Cavaler. Roberta Cavalli. Uitați. Nu știu ce ăsta mi-a ieșit. Deci. Stați un pic să mai... Cada trade. Da, prima. Da, nu, adică. Deci, uitați. Cum mi-a ieșit slime-ul de astăzi. Ok, dragii mei, uite așa mi-a ieșit slime-ul, să vezi și tu. Pune-l un pic în mână. Vă pup, vă iubesc. Pa! Mai facem videoclipuri. Oho, multe o să facem. Și o să le punem pe YouTube. Vă pupăm! Gata. Pa!